Hello, azi am făcut video cu Aio. Mamă, stai, Aio! Facem video cu Aio, furăm brainrots. Nu știu ce mare chestie. Uite, de aici, fur. Cred că nu-i baza lui, că nu știu. Frate. No, dă-te. Fugi. Dă-te, mâncă. Bă, e baza ta? Nu! Aia lui Aio. O să trimit filmarea, sorry, Aio, sorry. Dai să furăm ceva, nu știu. Bă, dacă ești pe private, bă, dă-le bani la ăștia, mă, că nu-i bine așa ceva. Tot întreb oamenii pe private. Cred că mi-au adus de aici, de la shop, ceva, nu sigur. Mi-am la ăsta, cu ăsta. Medusa. Ezu. No, nu pot să cred. Dau respawn. Ce se întâmplă? Bă, dar nu mă lasă să-mi dau respawn. În sfârșit. Eu zic să luăm de pe bandă ceva, dacă tot. Ce putem lua de aici? Baza lui Aio. Trebuie să dau și eu take de el. Uite. Da, mă. Iau de aici de pe bandă, ce găsesc, că... Să-mi umplu baza, only. Îmi iau de aici, să-mi umplu baza. Mai încolo poate vorbim cu Aio, nu știu, nu sigur. Numai dacă vrea. Eu dau așa în continuu. Să am brainrot-uri în bază ceva. Boneca. Gata. Eu zic că e destul, dar... Aio e cel mai pro player de pe serverul ăsta, pe bune. Toți avem 2 etaje. Și el e cel mai pro player. Noi suntem singuri care suntem săraci fără brainrot-uri. Ce are el în bază asta, că acum o să văd. Are un Sigma Boy. Nu știu. Bă, iată. Îi dau mai dusă la mă ăsta. Stai, m-am blocat aici. Hai. O să țin videoclipul ca să-ți dai seama că furăm, ok? Furăm. De data asta, furăm. Mamă, îmi fură pipi kiwi. Îmi fură un prost pipi kiwi. Aio. No, deci nu pot să cred, E cu el, nu-i bine. Nu-i bine. No, hell no, man. What a Sigma. Dai. Vine voi de partea mea. Perfect. Bine m-a aruncat aia, Pot să dau un loc la base. Și nici nu dau hello friend. Ia, tu de aici. Bă! Hai, dă take de el, unde ești? OMG! Bine, mă! Fură-tu un cacorito melonito!